am vocea foarte puternică, dar sper că o să audă toate colțurile încăperii. Prima poezie se numește Clova contemporană. În cartea din mâna mea, Clova într-adevăr dormea. Am trezit-o răsfăind în pagini, în mintea mea, creându-se imagini. Privesc prin prisma cuvintelor imaginea unei lumi doar a vieților. Cartea este viață. Cartea mi-a arătat un dărâm îndepărtat și de neimaginat. Atunci am aflat esența vieții, auzind acestea de la mareții. Natura, un element ce poate orchestra, melodia ce o vor tot purta, păsările ce o vor cânta. Vântul în armonie printre crengea die, printre arborii care au o verdeață prin natură viață. Mă simt în afara timpului, simt omniprezența frumosului etern al sfintelor făpturi cu al lor unice prețuri. Iar eu îmi imaginez că vântul îl urmez, vânt în jubenile celor către stăpânii arbor. Cartea este, noi trebuie a o citi. Ascult câteva caprene din George Popurceanu, Rapsodii de toamnă. A trecut întâi o poare pe deasupra builor și a furat de prin pomoare puful păpădiilor. Cu acordul lungi de liră, i-au răspuns spânețele. Toate florile șoptiră, învocându-și fețele. Un salcâm trebuit pe munte, mântul ca o flamură. Dolții frunzelor mărunte s-au înfuit pe o ramură. Mai târziu, o cotofană, fără ocupație, a adus o veste în goană și a făcut senzație. Cică munte la covarne, plopii și răsurile, încă vin un vânt de iarnă răspălind pădurile. Și auzând din depărtare vocea lui tiradică, toți ciulinii pe cărare, ochii prinși de panică. Zvonul pe nivel coboară, colo, jos, pe brașină, s-a întâlnit un cui vecioară, cum de plan de brașină. Și din treacă fie aruncă altă veste stranie, ca o pornită peste lângă, unde le îngerjanie. Mulțumesc! Doamna Mitroie, doamna și poziția despre care e volumele despre care v-am spus, două voci politice valoroase, spune el, făcând firesc legătura cu grupul Metaforei Comăneștene, de aceea am să las la urmă pe, mă rog, a doua lectură, doamna Pandragura, încep cu doamna Tinca Tamaș Pavel, cu volumul Petale pe suflet. Și poezia este Toamnă Ruginie. Pașii mei rătăcitori pe străzile pustii mă poartă spre tine tot așteptând să vin. Tulburător e cerul atât de luminat, îmi pare că-s acolo, ca-n ascul așezat. Visul se destramă când mă lovește un gând, iar inima între sare se frânge, iar eu plâng. Așteptă ziul noapte, dulcea mângâiere, vântul suflă rece, mă scâșie durere. Doar frunza îngălbenită, ce ușor curtește, încep se așează și sufletul încălzește. Iar jucuricii nopții, din cumă au dispărut, se mai aude noapte, doar unul rătăcit, cobor de frunze stinse, dar dar am așezat, căci toamna este, asta este, cu bronzul afișat și păsări călătoare din arii fărfuind, luând cu ele vara și ochiul lăcrimând, ce-a plânge după tine și fericit amor, voi străjui pe boltă cu vise și al meu dor, când zorii îl trimite lumina aurie, va auzi departe o dulce sinfonie. Orchestre triunfare, iarăși vor porceta, ne vor fermeca toate și apoi lumea sa. Cu timpul s-o pierde, ne ridica poveste, noi vom rămâne vecinici printre iubiri cereste. De la doamna Pantrabur, din volumul Privighetorile nu plâng, e semnul toamnă. De atâția bori maculați cu nouă, întâlnit cu ciucuri vechi au ruginiți, și cumpăra din lemn părăginit de grinderea cerului când o plouă. De atâta primăveri trecute în gravă, parcă basmul nu stă bine pe cap, dar de ce am fugit cândva nu pot să scap, de gol mă dă argintul mie podoabă. Răsare tot mai des și tot sporește, cum floarea gheții pe malul de râu, cum doina în fluier, maci roșii în grâu, așa de mult la tâmplământ florește. E semnul toamnei mirosind în palme, că cerea am ceva dormit pe grinzi, mis umbre ce se joacă în oglinzi, cu anii domuiți, miricat. Încheierea acestei serii. Aș vrea să-i dau un
le votați, să-mi spun poem. Și apoi, când doriți fie, dacă îmi găsiți și mai un poem, și apoi îl văd pe omul meu, sau vă pe el și îmi păreți un poem.
Eu zic așa, că trebuie să facem sesiunea de iarnă, undeva prin ianuarie, atunci învățați versurile și cântători. Nu plecați chiar din iarnă, nu plecați.